Gata, prieteni, am revenit de la Covoare. Salutare! Suntem aici cu soacra mea. Am zis că ea le... Nu erau murdare decât s-au murdărit aici. Păi da, de la praf, de la... Bă, da, de la praf. Am stat aici pe jos, uite pe jos toate. Bate vântul aici și n-ai ce să faci, adună praf de toate. Am zis să spălăm dacă le mușim toate. Ăsta trebuie colier. Da. Trebuie strâns, dar facem treabă cu ăla, să știți că ne ajută. Ne ajută că nu mai pun degetul. Și face și la apa care nu merge, asta face presiune. S-au umplut de praf prin curte. Spălăm astea după ce le dă cu apă. Prea m-a oprit. Mă duc să opresc? Nu mai opri, o să te mai duci până în spate. După ce... Aici o sârmă și un patent. Păi da, că o ținea strânsă. Era altceva. Patentul e în casă, uite și tu mă udai de tine. Uite ce pe ele, le mai scuturai, dar degeaba. Ăștia sunt din casa mică. După ce le udă, mă vedeți pe mine în acțiune, mă bat la perie. Și o să le dăm cu gero, cu detergent, două feluri. Da. Le lăsăm la moi, le plecăm cu peria. Mamă, ce-a căzut un foc pe el. Păi da, că știi ce am făcut eu alaltăieri? Am măturat toată curtea și după a venit un vânt și toate frunzulițele alea mici de aici de sus. Știu că ai spălat toată curtea. Ne-a dat înapoi toată asta. Eu am spălat, dar acum de unde mai e asta? Ca de aici de sus, din ăsta, ce e cireș? Păi da, ca de alea care sunt uscate floricelele și când bate vântul ni le aduce înapoi toate în curte. Da. Și acum ia să pun să văd tu ca e. Păi uite și în foișor, când măturasem era lună, ia uite acum ce e. Iar la loc. Și tu ai spălat toată curtea tot așa. Nu stă de la pulcura. Da. Acolo detergent pregătit. Avem tot ce trebuie. Peria ai picăut, dar trebuie să aduc o coadă dinăuntru ca să nu mai luăm pe ea de la mătură. E mult până ne punem, că era greu, că mă încurcam cu alea, la bucătărie, la alea. Mie îmi place la partea cu Dero. Dar unde sunt? Vecinii, stați să vi arăt. Stați așa să luăm o secvență și cu vecinii. Le-am măturat toată strada, până în fața acolo la magazin. Ia uitați, e lună strada. Până în capăt acolo unde vedeți băieții la magazin. Am făcut curat pentru că ați văzut ce eveniment a fost la poartă. Și am ieșit să adun, că așa e frumos să fie curat. Ai făcut o cafea atât de dulce? Da, am pus doar o linguriță jumate, n-am pus mult. Prea mult. Eu pun o linguriță, nici o linguriță. Eu îmi pun două. Mă doare capul ochii de nu mai pot. Nu mai sunt vecini la poartă, unde s-or fi dus? Unde s-au băgat? Păi eu știu. Am zis să spălăm și din lor, că nu le lăsăm. Că tot la noi sunt în curte. Păi da. Și deterjantul de acolo sunt pline de moluzi de alea ca să pe scări. Eu dacă am de la mine un cuvor, două, nu mai știu, traversa asta, care e mai mult curată. Și am două de astea, unul al lor și mai avem în casă să mai scoatem două. De acolo de la Leo de cameră, mai e unul. Și restul sunt care au stat așa, alea mari au stat, s-au umplut de praf degeaba, care Da, n-au fost să- folosite alea de pe stand. Care e ăla lung din hol ăsta? Ăla, dar l-am făcut mai mult bucăți, mai o bucată. Se pregătea soțul tău drag să-ți facă o surpriză să ți-l tai în 4 bucăți. De ce? Păi și așa l-am tăiat, l-am mai făcut mic, că nu puteam să-l spăl tot. Nu știu. Vrea să ia și el din el. Da. Venise aici, te căuta așa cu privirea, zicea unde Uite, e mă, să... ce fac? Zicea unde e să nu mă vadă. Când? Alaltă ieri. Păi de ce mai tăia că ăla mai e tot? Nu l-a lăsat patroana. Păi l-am mai tăiat, uite, am mai făcut bucăți mici. Uite bucățele care am pus pe scări.
Vreau să-mi distrugă. Da. Bă, mi-ai pus-o pe hol aici, ca să mai țină holul, că e mare, să gânde de braț. Nu știa unde să Să-mi mai... iau o altă traversă. Nu știa unde să mai țintească, pe ce să mai pună mâna. De ce nu lua așa mâncare? Nu că s-a răzgândit, a zis că vrea albastru, că nu se potrivește cu camera. Nu, dacă nu legăm ăsta, nu facem nimic. Mă duc să aduc patentul, să-l caut. Păi da, nu, e la noi patent acolo. Ba da, cred că e insertar. Patentul și să mă luăm pe afară. Am eu pe aici agățat unde le porțile. Haideți să mergem să luăm patentul, prieteni. Că așa nu se poate. Vreau să vă zic că vă spuneam despre oficiala. O să o trimit pe ea să facă curat acolo la Leo. N-am mai trimis-o. M-am apucat eu, dacă tot am măturat toată strada la noi, am zis, hai mă, tot m-am apucat, tot m-am distras de la covoare. Hai să o fac și pe asta. Și m-am dus și am făcut curat și acolo repede. Am dat cu motura, am dat cu mopul, am șters mesele, am adunat hainele așa într-un colț, că i-am mai spălat o mașină seară de haine, să aibă curate. Și după am fugit repede cu soacra mea la covoare. Am zis că na, dacă tot m-am apucat de treabă, să o fac până la cap. Să nu mai stau să mă încurc cu alte chestii. Și acum, haideți că pun un pic de pauză să caut patentul ăla, să văd unde l-au lăsat. Că așa nu reușesc să-l găsesc cu o mână. Haideți, că revin. Gata, prieteni. Acum, gata. Legare, în furtunul cu colier. Avea colier și nu știam. Acum ne apucăm de muncă. Era colierul în setul ăla și noi nu știam. Da, vrem și așa să strânsă de frumos cu mâna. Eu le moi cu asta. Da. După aia să fac cu peria ca lumea. Să știți, prieteni, că o căutam pe patroana, îl căutam pe David Palin, nu era undeva nu știu la parte, erau în stat la vecini. La grătare. La grătare. Dar ei să uită, la ei cu patrona să uită. Da, păi, n-au uitat, chiar n-au uitat. Alina am făcut la gavit și n-am mâncat. A luat-o cu țiganii la poartă, duminica. Da. Păi da, că Bă, ăștia trebuie mâncați o grămadă, mâine, să le mai aud, dar nu-i nimic. Ăsta bea apă multă. păi da, trebuie să zică cum trebuie. La lumea. Am pus colierul. Atâta s-a strâns de frumos. Deja asta era pregătită cu totul. Acum nu mai scapă. Doamne, dar unde s-o duce apa? Eu știu pe unde. Gata, stați așa să așez trepidul la loc și să ne continuăm aici. I-am strâns părul coc să nu mai îmi dea în ochi. Ne mai luăm o dată așa la un pe iar astea. Vom apuca alea mai mari. Da, Ion a venit aici plecat cu copilul
să îmbrace de față, am plecat acum. Da. Păi La șef, da, e acolo afară. a depilat el înainte ca să vadă numai ce are și el de Paște. Să știe toată țara că Ion are costum. Da. Măcar să se știe. Deci a cadouri. Da. Mi-a adus de 5 lei de acolo. Îmi dea cadou 5 lei el. De împăcare. Ca să las la 5. Băgat la asta afară. Ăsta. Ăsta, da? Mai până să fie. Stai să mai dăm un jet de apă pe ea. Mai Nu zici tu. ăla ce până în camere. Să le arunci separat cu ăla. Bine pot ca nu mai mă duc să opresc apa. Da. E mai Dacă ușor. vrei să faci pauză, Faci și gata. nu mai duc la mine. Fac așa cu moica. Este șeful pe ele. Cum ăsta? Trebuie. Dacă nu pleca lumea să fumă nimic. Da. Dar feria scoate mai bine. Andrei, ia uite ce bine este cu peia, vezi? Tot scoate, fiecare scămuță. Păi da, fără ferie nu faci nimic, să le muteală cu asta. Da, degeaba dai. Asta e doar să faci. Nu mă, asta perie e perie, se vede. Când dai. Asta să banana la... Trage tot din ea. Am luat-o din Moldova. Este că tot de aruncat și când îmi trebuie un lucru, poți să mai cumpăr. Da. Atâta lucruri câte erau Și coșul. bune și patrona vrea să le arunce. Și după când vrei un lucru Am ce mai trebuie, luat mine. Am mai luat și am ascuns. când îți trebuie un lucru în casă, nu-l mai ai. Cablurile, sârmele. Lucruri care sunt chiar necesare, care ne trebuie aici. Am aruncat tot în hand. Și e multă muncă de făcut, mai ales bara în curte, nu cu una, cu două. Așa se face, nici să nu nimic. Ia să mai iau scaune. Mai n-a fost acum, serios. Se vede altceva. Ăștia sunt mai nebunțoase. Păi dacă sunt mai groase și intră praf mai mult în ele, camere, Da, pământul. Ăștia sunt trebuie udate.
Răspund tot ce ești, dar hai tu nu stai. Da, vagabond. La vorbă. L-au luat și pe David după ei. Cred că sigur nu se oare. David mai ales sigur să fie în oaia aia. Că și la poartă am înțeles că David și cu Leo au mâncat. Da. Și patrona s-a uitat și înghițea în sec. Are câte că mănânc. Da. Mai mănâncă și eu. Mănâncă cu mai mult. Și să îndeamnă. S-a văzut patrona pe gardă. Da. Deci, s-a văzut cu oamenii Ah, în stradă. vezi? Are un copil care ajută, dar e bine. Da, chiar face treabă băiatul, bravo lui. Dar el a mâncat ceva. Chiar nu știu să-l întreb. Vai. Gata, să-l mai o dată la mână și e gata. Deci pierdem o dată, după ce le plecăm partea asta, după aia mai ieșiră motură, Da, le luăm pe rând. dar acum le plecăm pe ăștia ca lumea, după aia le limpezim toate. Astea sunt gata. Astea 4. Nu, bă, da 4, mai e ăla de la tine 5 și ala de o din spate. Mă apuc de ăsta până atunci. Ia să mai pun pauză și mai revenim.